că te-am scos din țara robiei, unde tot ce ai avut au luat și au mâncat alții și s-au bucurat de rodul muncii tale. Iar a doilea lucru, să sărbătorești sărbătoarea secerișului din alt motiv, ca să nu vii cu mâna goală înaintea Domnului. Adu-ți aminte de belșugul cu care te-a binecuvântat Dumnezeu și anul acesta și nu uita, adu-ți aminte de cuvintele psalmistului care îi spune: binecuvântează sufletele Domnului. Și nu uita niciuna din binefacerile Lui și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Salutăm cu tot dragul pe cei prezenți la închinare, frați și surori, prieteni care veniți din alte părți, dorim ca harul și binecuvântarea să fie peste noi toți. Amin. Salutăm pe cei din față, frații slujitori. Este păstorul Bisericii Iisus Salvatorul, fratele Simi Bilții. Salutăm de asemenea pe fratele Slavei, păstorul Bisericii Betel din Veleniu. Salutăm pe acelea trei persoane. Adi Oleg Ridicule. Să vedem. Este Oleg Rusnac, este păstor al bisericilor din Negurec și Zahareuca și un secret pe care vreau să vă spunem, el este misionar, susținut de biserica noastră. Am dorit așa de mult ca în anul acesta el să fie persoana care să aibă cuvântul de bază din partea lui Dumnezeu pentru inimile noastre. Cei care au studiat la Chișinău se bucură să-l vadă pe Oleg și probabil Oleg o să se bucură să-i cunoască. Să uită, este uimit de câte cunoștințe și crede că s-a mutat Moldova. Da, sigur, s-a mutat. Totul asta nu mai este mult. Dar s-a mutat și urmează să se mute. Salutăm de asemenea bisericile, corurile, formațiile, frații tineri care au venit să se închine împreună cu noi